Condițiile meteorologice din această toamnă, adică temperaturile ridicate și precipitațiile mai scăzute, au fost de partea agricultorilor, astfel că aceștia au putut însămânța suprafețe de teren mult mai extinse decât și-au propus. Dacă vorbim de grâu, care de fapt reprezintă cultura de bază pentru această perioadă, suprafața însămânțată până la ora actuală depășește cu aproape 1000 de hectare suprafața prevăzută în programul pentru această toamnă. Față de un program de 7800 kg la hectar, cât era inițial programat, până la această dată s-a realizat 8620 hectare, deci mai mult decât programul, pentru că timpul prielnic din această toamnă a dat posibilitatea să se aplice o agrotehnică și o calitate a însămânțărilor. Pe lângă grâu au fost însămânțate terenuri și cu alte culturi, însă pe suprafețe mai mici. S-a mai semănat 195 de hectare de rapiță de toamnă, 600 hectare de orz și orzoaică de toamnă și 1210 hectare triticale. În total, în această toamnă au fost însămânțate în județul Hunedoara 10620 de hectare de teren, cu peste 1000 de hectare mai mult față de anul trecut. Dacă nici toamna asta n-a fost bună, cum se spune, în această toamnă și ultimul gospodar trebuie să fi încheiat activitatea în agricultură.